Ce mai faceți, băieți? Știu că n-am mai postat de mult. Asta e. Și astăzi vom posta un video cu cum se cheamă, cu Standoff 2. Și de mă rândă. Și de o rândă într-un match. Și după aia nu știu. Cocomelon. Bă, nu știu ce mă face Cocomelon. La mine așa mă cheamă O melon. Melon. Mă pun și eu la o echipă, știți? Nu la o echipă proastă, dar măcar la o echipă bună, știți? Firare. Haaland. Uite, este cacada. Haaland. Mă vadă. Dar mă va vede! Ce să fac? Cola? Dar oricum noi avem ăștia, noi avem mai mult decât ei, 93, eu 93, 95, au! Mi-a tras! Încă sunt eu. Eram aici? Pei! Pei! Încă 2 ore de zi. Încă 2 ore de zi. Unul ales acolo, nu știu ce să aleg, băieți, eu nu știu. Să aleg Barca sau să aleg Calypso, Laxide, Sel. Sper că sunt și eu am băieți aici, că dacă nu. Dau direct pe roșu, bă. Și nu... Ce face băiatul meu? Și nu mi-l poș. A, da? Ne vedem, mai ce ne faci. Cum s-a văzut asta pe filmare? Fac! Distanță. Și...
Bă. Și cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!